And I always thought I would rather go in the summer, come in the summer, doesn't matter. Mi-ar fi plăcut să vin în vara, But dar nu contează cum. it was very special to arrive yesterday and all the flags were out. A fost special să ajung ieri cu toate steagurile afară. Yeah, well, then I realized not for us. După aia am realizat că nu e For pentru you, noi, for your national ci day. pentru ziua voastră națională. And when we walked through the town and saw nearly everybody in Cluj walking around with us. Ne-am plimbat în centru și aproape tot Clujul se plimba împreună cu noi. And your mayor was speaking. Și primarul a vorbit. And all the lights went on. Și toate luminile s-au And I oprit. Și presume it was your national anthem. People were singing. Oamenii au cântat imnul național. But that was very, very special A to fost see. cu adevărat special să vedem lucrul acesta. So we are very pleased to be here now because we're here on God's timing. Așa că suntem foarte bucuroși să fim aici As pentru we că credem că everything we try to do in God's timing, and then it works out. am venit la timpul potrivit al lui Dumnezeu, pentru că cred că tot ceea ce facem este în timpul potrivit al lui Dumnezeu. So it's good to see you all. We have heard a lot about you. E bine să vedem pe toți, am auzit multe lucruri despre voi. We have met most of the younger ones. Și bineînțeles am întâlnit pe cei care sunt mai tineri. In Switzerland or last year Bulgaria. În Elveția, anul trecut în For the youth anul conference. acesta în Bulgaria. And I must say we could not have managed without the Romanians. Și putem să spunem că nu ne-am fi descurcat fără românii. Headed by Nimrod and his team with all the Ne-au ajutat technical. Nimrod cu echipa tehnică. Because Gordon had some Bulgarian things, but he had some German and some Swiss electronics. Pieces of cable with a plug on the end. Gordon a avut ajutor din partea celor din Bulgaria, din Germania, din Elveția, dar erau niște cabluri care erau speciale. Plus și the things Nimrod had brought with him. Nimrod a adus câteva lucruri care But at first nothing went together. Dar cumva le-a făcut ca acestea toate să lucreze împreună. So it was a lot of improvising and well done, Nimrod and your team. Cu improvizația toate lucrurile au ieșit bine. In the end everything worked out. Și la sfârșit totul a funcționat bine. Since being in Isaac we have done quite a lot of traveling. De când suntem în Isaac am călătorit destul de mult. And I just had my first lesson in singing Romanian. Și acum am avut prima lecție de a cânta în limba română. Because I love traveling, I love Îmi place să călătoresc. people from other countries, to oamenii meet din alte them, țări, other languages. alte limbi. I find it totally fascinating. Și sunt fascinat de asta. It is much easier to read Romanian than Bulgarian. E mult mai ușor să citești în limba română decât limba from my bulgară. granddaughters I had to learn the script, Pentru că and now I can read Bulgarian like literele this, sunt total the diferite, letters, litere chirilice. but it doesn't mean I understand it. Asta nu înseamnă că neapărat înțeleg. So it's easy, and because I also studied Italian for a time, Am studiat un pic there are italiană o lots of vreme links. I can work și at văd this, că this, anumite this. cuvinte But that's- sună la fel. Thank you. That's very interesting. E chiar interesant. But of course, the younger ones all speak such good English. Bineînțeles, tinerii vorbesc așa de bine limba engleză. And I speak good English because I was born in England. Și eu vorbesc bine limba engleză pentru că m-am născut în Anglia. And I must say, many times I have thanked God that English is my mother tongue. Și i-am mulțumit lui Dumnezeu de With mult the traveling că also in Africa, limba engleză este limba mea maternă, am călătorit în Africa it does make life easier. și face viața mult mai ușoară. And of course, in Switzerland, we are surrounded with French and German and Swiss German and Romansh and Italian. Bineînțeles, în Elveția suntem înconjurați de It's elvețieni germanici, Training. germani, italieni, francezi. But the thing is, God is the same everywhere. Dar Dumnezeu este la fel And pretutindeni. so, wherever we are, whatever language is being used, Oriunde suntem, orice limbă am folosit, the Spirit is the same, Duhul este același and God is the same. și Dumnezeu este același. And that's the most amazing thing. Și lucrul acesta este cel mai And uimitor. that's why we are here, and that's why you are here. De aceea That's suntem why aici, de aceea Pastor sunteți voi Philip aici. and Els are here De aceea sunt aici From pastorii Denmark. Filip și Else to be here for some God time și noi suntem together. aici pentru a avea un timp cu Dumnezeu. My husband will speak to you in English, which is not always the easiest thing for him to do. Soțul meu va vorbi Though în he- limba engleză, ceea ce nu este întotdeauna ușor. Apart from home, everywhere else he talks, it's always in English. Bineînțeles, în afară de acasă, pretutindeni So we'll vorbește în see. limba And so engleză. I said I would read the Bible verses in Așa că o să English. citesc versetele în limba engleză. Just to update you a little bit, we had 4 children. We now have 3 children. Our older son died tomorrow 2 years ago, but we still say we have 4 children. Noi avem 4 copii, din păcate unul din băieții noștri a decedat în urmă cu 2 ani, dar continuăm să spunem că avem 4 copii. Again, God tests us with things, and God doesn't make mistakes.
Dumnezeu știe lucrurile, Dumnezeu știm că nu face greșeli. So this also put us a little bit out of action for a time. Asta că evenimentul acesta un pic ne-a dat la o parte din acțiune o It was vreme, family time, but God has restored us, dar Dumnezeu ne-a restaurat and we trust our son is in the right place because he did give his life once to Christ. și știm că el a ajuns în locul potrivit pentru că el și-a predat viața lui But he was a Hristos. musician, A fost un muzician and had a busy life in Zurich, and sometimes that lifestyle și a isn't the avut most healthy. o viață foarte, foarte aglomerată în Zurich și știu că aceasta nu întotdeauna este cel mai sănătos lucru. But he lived life to the full, and he packed into 51 years what other people don't manage in 100. Dar a trăit o viață intensă și a împachetat în 51 de ani ceea ce poate unii nu au reușit într-o 100 de ani. So that is just that, but we have very happy memories. Avem amintiri frumoase. He sometimes called himself the black sheep of the family Câteodată se numea pe el însuși oaia neagră a familiei, because, unlike the other three, he didn't come to church with us regularly, pentru că, spre deosebire de ceilalți trei, el nu venea la biserică în mod regulat, but he had read the Bible dar citea cuvântul lui and he had Dumnezeu very, very good values, și avea valori foarte bune was very, very well loved in the work he did, și era iubit în ceea ce făcea. so we thank God for his Și life. mulțumim lui Dumnezeu pentru viața lui. But that was one of the reasons we didn't come sooner. Dar probabil că acesta a fost unul din motivele de ce n-am venit mai repede în România. But God is a rewarding God, Dar Dumnezeu este un Dumnezeu care răsplătește and since the 24th of October we have our 9th grandchild, și din 24 octombrie avem cel de-al 9-lea nepot, a little girl called Grace, o fetiță numită because Grace, it's by the grace of God that she's here, pentru că este prin harul lui great- Dumnezeu că ea s-a and născut by the grace of God that she's healthy, și este prin harul lui Dumnezeu că este sănătoasă. because Joanna and Emmanuel's first boy Moses is perfectly healthy, but the second little boy Benaiah, he is handicapped. Pentru că Emanuel și Joana, primul lor copil, băiețel, este total sănătos, dar Benaia are un handicap. It's a matter of the genes of the parents and the blood, which caused a brain hemorrhage, so he is A avut legătură cu ceva genele și sângele celor doi mentally and părinți physically handicapped, and this could have happened again. care i-au cauzat o hemoragie la nivelul creierului și lucrul acesta se putea întâmpla din nou. So it's a long story until this baby was on its way, but by the grace of God, that's why she's called Grace too, she is perfectly healthy. Deci God suntem has bucuroși că rewarded them and us în with a timpul healthy. sarcinii totul a fost ok și little girl. s-a născut cu This- bine fetița, de a o numim Grace. Har. And John and Emmanuel, this is our younger daughter and her husband, and they now have taken over the church in Switzerland. Așa cum știți, Emanuel și Joana au preluat biserica de la noi în Elveția So they send the greetings, also Vă bring you transmit salutări. greetings from FCT Church și in vă trimit Switzerland. salutări de la biserica FCT din But Elveția. also in FCT Church in Bulgaria, they know we are here, and De in the asemenea- FCT Church in Zambia. Avem o biserică FCT în Bulgaria și una în Zambia. So they also send their greetings to De you. asemenea, ei vă transmit salutările lor. We have been busy in the last years also in Africa, Am fost foarte ocupați în ultimii ani și în Africa, where we have a small church as well, unde avem o biserică mică and we have a foundation to help AIDS orphans, și avem o fundație prin care ajutăm orfanii datorită and we have a farm. SIDA. A farm Și avem o fermă acolo, which Heiner looks after, and I look after the foundation with about 70 children. Haine se ocupă de acea fermă și o coordonează și eu mă ocup de So orfelinat. I should be very interested now finally to see Kiwi House and the other orphanage in Aoud. O să fiu interesat să văd fundația Because Kiwi we are și fundația din Aiud, Very involved with children who pentru că need sunt implicați cu copii care help, sunt în support. nevoie. So we do a lot of traveling also to Africa. Așa că călătorim mult timp în Africa When I can get away, but Heiner goes. And it's going well by the grace of God. și mulțumim lui Dumnezeu că totul funcționează bine. It's just sometimes God calls us to go to places and do things that we never ever expected. E interesant că Dumnezeu ne cheamă să mergem în locuri și să facem lucruri în locuri unde nu ne-am fi așteptat vreodată. So not just to the younger ones, you have most of your life ahead of you, whatever God is going to ask you to do. Nu, lucrul acesta nu este valabil doar pentru cei care sunt tineri, pentru că aveți toată Could viața în fața surprise some voastră, of you, but also to the older ones. și de asemenea pentru cei mai în vârstă.
God also calls us when we're quite a bit older. Dumnezeu ne cheamă și atunci când suntem mai în vârstă. And suddenly says, I have prepared you and prepared you for a long time, and now I want you to do this or that. Și auzim cuvinte de genul, am pregătit aceste lucruri de mult timp și vreau ca să faci aceste lucruri. Some things need the energy of the younger people, Pentru unele lucruri avem nevoie de energia tinerilor and some things need the experience of the older ones. și alte lucruri au nevoie de experiența celor mai în vârstă. So God can use everyone, Dumnezeu poate anyone, folosi everyone, whatever age we are. pe oricine, oriunde și indiferent ce vârstă ai. We have an old people's home in Switzerland, and there some of those over 90 are still working for God, and some of the other people are giving their lives to Christ, aged over 90. Avem un cămin de vârstnici în Elveția și acolo majoritatea persoanelor au peste vârsta de 90 de ani și încă sunt persoane care își predau viața lui Hristos la vârsta aceasta. God can use anyone, anywhere, Așa că anytime. Dumnezeu poate folosi pe oricine, oriunde. I would encourage you not to forget that with your neighbors, with whoever you come into contact with. Și vă încurajez să nu uitați lucrul acesta cu vecinii sau cu alte persoane care veniți în contact. You are an ambassador for God. Sunteți ambasadori al lui Hristos. And God can use you, and if you let Him lead, then it works out. Și Dumnezeu vă poate folosi și dacă îi permiteți lui să vă conducă, Dumnezeu se va manifesta. So that's just a little bit about who we are. Aceasta are de-a face cu cine suntem. You know, our son, after 6 years of EYC in Switzerland, it moved to Bulgaria. Fiul nostru, după 6 ani în care a participat la UIC în Elveția, s-a mutat în Bulgaria. Which can be very hot in the summer. Ceea ce poate fi foarte cald acolo în vară, ați văzut. But it didn't matter because God was in the house. Dar nu contează pentru că Dumnezeu era prezent acolo. And it doesn't matter with more basic infrastructure, that doesn't worry God. Și acolo unde nu este infrastructură sau acolo unde este infrastructură simplă, asta nu îl deranjează pe Dumnezeu. If we are there, then God can use us. Dacă suntem acolo, Dumnezeu ne poate folosi. And this time he could use that week to really bring a message across to the many, many people who live in a little Bulgarian village called Bratsigovo that most people have never heard of. Și cred că Dumnezeu a folosit timpul acela ca în acea localitate mică de care nimeni n-a auzit, Dumnezeu să fie proclamat. And Pastor Tony kept saying, I have no idea where I am and I can't remember the name of the village, but I am here. Pastor Tony continua să spună, nu am nicio idee unde mă aflu și nu pot pronunța numele acestei localități, dar e bine să fiu aici. But God chooses small places sometimes. Dumnezeu câteodată alege locuri mici. Because that's where he wants to do something. Pentru că acolo el vrea să facă ceva. Yeah. He chooses a small room here, he chooses you as a smaller group of people. Because he's working with you. Loc mic, acest grup mic de oameni, pentru că el vrea să vă folosească. And often we do all need to see somebody from somewhere else who says something that goes, aha. Și întotdeauna avem nevoie de cineva într-un alt loc care spune ceva și dintr-o dată se face acel aha. Maybe it's just one sentence for this aha moment. Poate este o singură propoziție cu acel moment aha. But certainly these mainly older people in this little village of Bratsigovo in Bulgaria, they were very touched with all the young people that came from so many other countries. Dar cu siguranță că oamenii mai în vârstă din Bratsigovo, văzându-i pe tinerii care erau acolo slujind, au rămas foarte impresionați. Who brought the love of God. Pentru că au adus dragostea lui Dumnezeu. And the many Africans from England. Și cei care some had never seen Africans, I think. Cei de origine africană din Anglia. So he said you are exotic. So they are watching you even more than us. Au zis că erau total exotici și au fost priviți mult mai mult decât ceilalți. But this made a big difference in that village to these people and to the mayor, to the ladies in charge of the building. Dar lucrurile au adus o atmosferă foarte bună chiar și în viața primarului și a femeilor care aveau grijă de locul în care ne-am întâlnit. With what the people that were there all carried, that made a difference. It made a good impression. Și ceea ce a făcut diferența este ceea ce au purtat oamenii care erau acolo. But I see here you have many churches, just the first impression through Cluj, the church is the big cathedral we saw yesterday. Am văzut aici în Cluj aveți multe biserici, am văzut catedrala mare.
also the many churches in Switzerland. De asemenea, în Elveția sunt o grămadă de But at biserici. the time, God also chose our village for a youth conference. Dar mi-aduc aminte că Dumnezeu a folosit satul nostru mic pentru această conferință. Not Zurich, Nu în Zurich, but evident, Tegervillen. ci în Tagerwilen. And the difference for our people, villagers, seeing the young people from all the European countries that came, walking around, smiling, being polite, going for a swim in the lake, behaving so well, this made such a good impression. Și oamenii au avut ocazia să vadă tinerii care s-au comportat foarte frumos pe străzi, au mers la baie, la lac și au venit și s-au plimbat pe străzi într-un mod extraordinar și au adus o impresie deosebită. It has changed the attitude in the village to us. A schimbat atitudinea oamenilor din satul nostru vis-a-vis de noi, felul în care ne-au perceput. The general idea is whatever we are doing, it must be good. With all these fine young people. Ideea generală este, indiferent ceea ce facem, să facem bine, mai ales la nivelul celor tineri. So God uses these things to talk to people. Deci Dumnezeu folosește aceste lucruri să vorbească oamenilor. To break barriers. Să dea la o parte bariere. And this is maybe something I don't know about, but it looks as if it's a good thing. Și poate sunt multe lucruri pe care eu nu le știu, dar îmi dau seama că sunt lucruri bune. And these things help you when you want to invite people. Și lucruri de genul acesta vă ajută atunci când vreți să invitați alți oameni. We all carry something very special, Fiecare precious. dintre noi purtăm ceva foarte special. And we all know it's often difficult to reach other people. Și știm că este câteodată dificil să atingem viețile altor oameni. Who say, very nice for you, but maybe not for us. De multe ori auzim comentarii de genul, e bine pentru tine, dar nu neapărat pentru noi. Or they say now, I'm too old to change. Sau spun ceva de genul, sunt prea în vârstă să mă schimb. It seems something so very strange to them, and yet they can see the good, they can see the love, they can see something we carry. De multe ori li se pare lucrurile un pic ciudate, dar totuși văd că acel lucru este bun pentru ei, este valoros pentru ei. So don't give up. Așa că nu renunțați. Because people will suddenly just be, God will move them and they will see where you're going, I want this. Va mișca inimile lor și în sfârșit vor realiza, da, am nevoie de lucrul acesta. Years and years ago, we met some people, and he, as a Swiss, had met an American girl. În urmă cu ani și ani am întâlnit niște oameni, o persoană din Elveția a who was a strong believer. Un băiat din America care era un credincios puternic. And when he said, she had something I didn't have, and I wanted that. Și cu toate acestea, el a zis, ea avea ceva pe care eu nu-l aveam și mi-am dorit lucrul acela. And I never forgot that. And when some people have now said to me, you all have something I don't have. Și I want this. n-am uitat lucrul acela și acum aud persoane care îmi spun, ai ceva ceea ce eu nu am și îmi doresc lucrul acesta. And then you realize God has prepared these people. Și atunci este momentul în care realizezi că Dumnezeu a pregătit you can bring a message. Inimile acestor oameni pentru momentul în care tu poți aduce This is a mesajul. wonderful thing to experience. Și este un lucru minunat să-l experimentezi. So keep going. Așa, continuați. Romania needs you. România are The nevoie de voi. Romanians need you. România Any are other nevoie de people you voi. meet need you. Și chiar și alți oameni pe care îi întâlniți au nevoie de voi. So it's great to be here. Thank E you very minunat să much. fim aici. Vă mulțumim.